Te-ai gândit vreodată cât timp se pierde animând fiecare cifră manual? Pare un detaliu mic până când îți dai seama că ai petrecut 20 de minute doar să vezi cum 1 se transformă în 2. În acest video vei vedea cum se creează o animație numerică în DaVinci Resolve simplă și ușor de controlat, fără bătăi de cap, fără calcule inutile și, cel mai important, fără să-ți pierzi răbdarea la cifra 7. La final, efectul va fi salvat astfel încât să poată fi folosit în orice proiect cu un singur click. Din pagina Edit, merg la Effect, aleg un Fusion Composition pe care îl trag în timeline. Îl selectez și îl deschid în pagina Fusion. Adaug un fundal din bara de instrumente și îi reduc alfa la 0 ca să-l pot folosi ulterior peste orice clip. Apăs Shift plus Space și caut text. Îl adaug și îl conectez la fundal. Acum o să las câmpul de text gol, nu pentru că nu știu ce să scriu, ci pentru că vreau să fac totul automat. Dau click dreapta pe nodul text și intru în Edit Control. Îi dau un nume, să zicem Counter. La Type am numeric, la Page aleg text, bifez integer ca să am doar numere întregi fără decimale, setez intervalul de la 0 la 100.000, dar aici pot pune orice valoare vreau. Activez Slider Control pentru că vreau să controlez valoarea manual și, foarte important, mă asigur că e bifată opțiunea animației. Acum am sliderul, dar văd că nu se întâmplă nimic încă. Acum vine partea interesantă. Trebuie să leg sliderul de text. Dau click dreapta în caseta de text, merg la Expression, șterg tot ce este acolo, apoi scriu Counter. Am grijă să fie exact același nume ca sliderul, altfel nu funcționează. Acum, dacă mișc sliderul, văd cum numărul se schimbă instant. Dacă vreau, îl pot modifica foarte ușor. După Counter, adaug două puncte, pun ghilimele și scriu lei. Apoi închid ghilimelele. Am grijă să mai adaug un spațiu să nu fie prea înghesuit. Așa pot adăuga orice text după număr. Pot adăuga semnul $, pot scrie vizualizări sau orice alt text. Eu o să rămân pe lei. La primul cadru, pun un keyframe la counter la valoarea 0. Apoi merg în față pe timeline, să zicem 60 de cadre, și cresc valoarea până la 100.000. Dacă dau play, numărul începe să crească. Din păcate nu și contul bancar, dar măcar arată bine. Văd că este destul de liniar, așa că deschid Spline, selectez animația, apăs Zoom to Fit, Ctrl-A pentru a le selecta pe toate și apăs tasta S. Acum începutul și finalul sunt mai lente, dar vreau ceva mai dinamic, așa că apăs tasta T ca să controlez punctele de intrare și ieșire. Selectez primul keyframe și cresc Ease Out până la 100. Apoi selectez al doilea keyframe și reduc Ease In până la 20. Dacă dau play din nou, văd cum crește din ce în ce mai rapid. Dacă vreau, pot face și invers. Setez primul keyframe la 100.000, iar al doilea la 0. Așa am o numerătoare inversă. Acum hai să-l fac să arată mai bine. Schimb fontul cu unul mai gros, de exemplu Montserrat, și aleg Extra Bold. Vreau să fie vizibil dintr-o privire, așa că o să-l măresc puțin. Merg în tabul Shading, apăs pe 2, activez conturul, îi schimb culoarea și cresc puțin grosimea. Apoi merg la text și schimb culoarea textului într-un verde. Dacă observ că textul se mișcă stânga-dreapta când se schimbă numerele, setez alinierea la dreapta și îl repoziționez. Acum mișcarea devine stabilă. Apoi adaug un soft glow, dar îi reduc intensitatea pentru că vreau să fie un efect cinematic, nu o lanternă. Mai adaug și un drop shadow. Nu e obligatoriu, dar niciodată nu strică și face textul să se separe mai bine de fundal. Acum vreau și o animație de intrare. Adaug un nou transform. La început pun textul în afara cadrului și activez un keyframe la poziție. Peste o secundă pun textul înapoi în cadru. Deschid Spline, selectez animația și aplic un Ease Out cubic. Asta o să-i dau un mic bounce la intrare. Dacă dau play, textul intră în cadru și începe numărătoarea. Și acum partea care mă va ajuta pe viitor. Salvez totul ca preset, pentru că dacă trebuie să refac asta de fiecare dată, clar fac ceva de greșit. Merg în pagina Edit, deschid Power Beans și trag compoziția acolo. Îi dau un nume și gata.
Data viitoare nu mai construiesc nimic de la zero. Doar trag compoziția în timeline și o poziționez unde vreau.